Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. De asemenea, vă invit cu drag și pe Destiny, aplicația pe care vă puteți întâlni sufletul pereche. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Bun, a început citirea. Văd aici că se renunță la ceva. Avem 9 de monede, regina de monede, împărăteasa. Uite, dacă ești femeie, văd aici o încredere foarte mare pe care o ai în tine. De asemenea, văd și un succes financiar. Poate să fie și o perioadă în care ai grijă de ceilalți. De asemenea, mai văd și pe cineva care e dispus sau dispusă să aibă grijă de tine. Este o persoană care știe foarte bine ce își dorește, știe foarte bine încotro se îndreaptă. Mai văd pentru unii legătură cu zodii de pământ. Taur, Fecioară, Capricorn. Este o perioadă în care bunul gust, în care încrederea, da? Toate astea sunt foarte, foarte importante. Este o perioadă în care văd că te axezi foarte mult pe planul material. Ce mai văd aici cu 9 de monede este o independență mai mare la care tu reușești să ajungi. Poate să fie o independență financiară sau pur și simplu poate să fie vorba despre o încredere mai mare în tine. Pentru tine avem 8-ul de cupe și pajul de spade. Uite, dai la spate o relație, dai la spate ceva anume, ceva care nu te mai împlinește, ceva care nu te mai ajută. Și văd aici că ești foarte curios sau curioasă să experimentezi diferite lucruri noi. Unii e ca și cum ați trecut recent printr-o despărțire și acum vreți să experimentați, vreți să cunoașteți și alți oameni, vreți să vă concentrați foarte mult și pe ideea aceasta de a explora viața, de a vă bucura de fiecare aspect al vieții. Mai văd, bineînțeles, și faptul că te afli într-o perioadă în care e posibil să fie experimentat un tipar de relație ceva mai ciudat. Da? Dar mai văd aici pe cineva foarte curios, care vrea să experimenteze diferite lucruri. Da? 8-ul de cupe avem aici. Da? O persoană dulce. Ei, cineva aici dă la spate, da? Fie niște vorbe dulci, poate pentru unii, uite, ați avut aici o discuție ușor în contradictoriu. Uite, e ca și cum te-ai sfătuit cu cineva, da? Sau ai fost prieten sau prietenă cu cineva și acum zici, gata, încheiem prietenia, încheiem relația. Uite, e cineva aici care totuși se retrage, fuge, cineva care nu-și asumă, cineva care ignoră. Hai să vedem, pajul de spade. Și avem succes și revelație. Da? E un moment în care tu fie începi să-ți dai seama de ce anume s-au întâmplat aceste lucruri. Pentru alții văd aici o perioadă în care sunteți dornici să învățați, să studiați, sunteți dornici să cunoașteți oameni noi, sunteți dornici să experimentați diferite lucruri și văd foarte mult succes, foarte multă bucurie în acest moment. Pentru casa ta avem steaua, o legătură cu zodia Vărsător, o noutate plăcută care apare din punct de vedere personal. Ce mai văd aici pentru tine poate să fie, uite, și o perioadă în care îți cumperi ceva pentru casă sau o perioadă în care începi să vezi lucrurile mai clar în legătură cu viața privată. Poate să fie și faptul că lucrurile încep să se lumineze în viața ta. Și avem o excursie, deci uite, e ceva legat de o călătorie pe care cineva vrea să o facă către tine sau poate să fie și o călătorie pe care tu o planifici cu cineva din familie. Uite, e cineva care așteaptă foarte mult ceva anume. Și avem cadoul. Da? Poate să fie, uite, un cadou pe care îl primești de la drum sau un cadou pe care tu vrei să-l faci cuiva, dar văd aici o persoană care te adoră, cineva care își dorește să se apropie mai mult de tine.
Da? Uite, avem aici și o femeie foarte dură, da? E o femeie mai acidă, colerică, care e sensibilă cu nervii. Și mai avem gânditorul, da? Deci cineva aici care e foarte gânditor la tine. Și cineva care se gândește poate să-ți facă o surpriză. În curând, 4 de cupe. Uite, în curând un ajutor pe care îl poți primi e într-un moment în care simți tu că nu mai e putere, simți tu că nu mai sunt șanse să se rezolve ceva anume, simți tu că parcă nu-ți mai găsești locul. Și se întâmplă o mică mare minune, sunt personaje aici care vin, te ajută, poate chiar prin vorbe mărunte, poate chiar prin fapte simple, da? Și îți schimbă starea de spirit, dar mai văd aici și un personaj care pur și simplu se poate lăsa purtat de evenimente sau se poate lăsa purtat de ceea ce îi se oferă. Hai să vedem. Simt aici energia unei persoane care este mai ignorantă din fire. Și avem militarul, furia și o prietenă sinceră. Văd aici o persoană mai dură, da? Poate să fie o prietenă care se ține de cuvânt. Este o persoană care ceea ce spune aia face. Este vorba despre o persoană puțin nervoasă, fie în legătură cu niște reguli care nu s-au respectat, fie este vorba despre niște probleme pe care persoana asta le poate avea cu o haină de stat. Hai să vedem. Mai vreau un mesaj. Poate, uite, e cineva care încearcă să te protejeze în legătură cu ceva anume. În viitor, turnul, aoleu, o rupere bruscă, da? Cineva iese din peisaj, cineva pleacă, cineva își urmărește interesul. În viitor, ce văd aici, e o persoană care pleacă, este o persoană care își vede interesul, dar e un eveniment neprevăzut aici în viitor. Uite, care are legătură cu o speranță, cu o așteptare. Da? Deci e cineva care se află în așteptare. Și avem un bărbat cu părul brunet. E un bărbat tânăr. Cineva care îți poate da o veste, te poate surprinde. Ai cineva care are niște așteptări, care are niște speranțe și posibil ca persoana asta să fie foarte directă și să spună lucrurilor pe nume. Și avem o vizită, o întâlnire. Ce o să te surprindă pe tine e o întâlnire pe care cineva ți-o propune. Și avem o discuție în contradictoriu. Aici în viitor e clar că tu vei avea ca un fel de ceartă, discuție aprinsă cu acest om. Omul ăsta riscă foarte mult și îți spune ceva. Da? Poate chiar vrea să facă un drum către tine. Ce nu știi tu, 8 de bâte, multă pasiune aici, da? Probabil cineva se simte atras de tine, poate tu nu știi despre niște mesaje pe care cineva ți le-a trimis sau urmează să ți le trimită. Poate să fie, uite, și ceva extrem de rapid care se petrece în jurul tău, despre care tu încă nu știi. Eu aș merge pe ideea că e vorba și de un fel de succes. Ce nu știi tu? Uite, o scrisoare, da? O scrisoare pe care cineva ți-o trimite sau cineva urmează să îți dea această veste. O persoană care se retrage, da? E cineva care pleacă brusc, se retrage brusc. Și avem văduva și sfârșitul. Da. E o veste fulger aici legată de o femeie. E o femeie care a pierdut ceva. Da? A pierdut ceva important. O femeie care trece prin niște schimbări mari. Și avem bani mulți, surpriză și împăcare. Mai vreau un mesaj. Avem absență. Deci o persoană absentă.
Și avem o surpriză. Poate cineva care, nu știu, îți spune că brusc se retrage, pleacă, nu vine, merge în altă direcție. E o persoană aici mai ciudată. Poate e vorba și de cineva care riscă foarte mult. Ia să vedem ce spune acest tarot. Ei, temperanță, cineva care vrea să dați la pace, cineva care vrea împăcare. Și avem temperanța și cu soarele, o legătură cu zodia leu, mai avem o legătură cu zodia săgetător, deci e cineva care, nu știu, se vindecă brusc sau cineva care își dorește brusc să se întâlnească cu tine, să reia legătura cu tine. Uite, și are legătură cu acest turn, da? Deci cineva care e gata aici, nu știu, să dea lovitura finală, cineva care e gata să se lupte pentru un anumit lucru. Hai să vedem ce spune și acest tarot, ce nu știi tu, ce se discută aici. Sau, ok, avem o întâlnire între două persoane, e o întâlnire cu dragoste, da? Poate să fie și o întâlnire la o zi mare, o zi sfântă. Și avem așa, realizarea dorințelor și dragoste sinceră. Deci ceva ce se întâmplă foarte brusc. Intrigi între femei și tranziție, schimbare. Deci e ceva ce are legătură și cu niște discuții ușor în contradictoriu, fie în familie, fie în cercul de prieteni, fie la locul de muncă. Aici e, uite, are legătură cu o schimbare foarte bruscă, da, de direcție. Hai să vedem ce spune și acest tarot. Da? Ce nu știi tu aici? Mesaje și constanțe. Deci cineva care continuă să vorbească, cineva care continuă să comunice cu tine, să-ți dea mesaje, cineva care speră aici la ceva anume. Da? Și văd o persoană care e supărată. Da? Ce nu știi tu, avem așa, gelozie și speranță. Și avem femeia, văduva. Deci, eu cred aici că e vorba de o femeie supărată. Repet, femeia asta a pierdut ceva. Nu știu, fie un loc de muncă, fie o persoană, fie o relație, ceva a pierdut. Da? Da? Și avem cadoul și dorința. Deci, poate, știu eu, să fie vorba și despre o pasiune foarte mare a ta. Și în acest sens ți se pregătește o propunere de colaborare, o propunere de dragoste posibil. Pe neașteptate, 10 de spade, pe neașteptate ceva se închide, ceva se finalizează foarte rapid. Da? Cu turnul ăsta cred eu că lucrurile pot lua o întorsătură total neașteptată. Poate să fie și că cineva aici întoarce spatele la un stres, la ceva anume și își vede de viața sa. Hai să vedem, pe neașteptate. Avem hoțul și călătoria. Da? Deci pe neașteptate cineva fuge și vine către tine. Sau cineva amână o călătorie, cineva nu mai vrea să călătorească, cineva nu mai vrea să meargă undeva anume. Da? Poate să fie și cineva care are niște probleme cu o mașină. Uite, e o persoană fidelă, e o persoană cu sufletul deschis. Și avem slăbiciune. Poate, uite, cineva care are niște probleme sau cineva care are o slăbiciune aici în legătură cu ceva anume. Ia să vedem. Pe neașteptate. Ce cu sfârșitul ăsta?
Avem un bărbat matur și o veste despre un final. Deci aici surpriza are legătură cu acest bărbat, da, care, știu eu, pune punct la ceva anume. Și cineva, uite, care vrea să vină rapid către tine, vrea să-ți facă o vizită. Cununie, relație, veste onorabilă. Da? Și este o veste aici, uite, legată de o colaborare, legată de o relație în sine. Poate să fie și un prieten sau cineva apropiat ție care, care își deschide sufletul în fața ta. Ce o să te mire? Regina de bâte. O legătură cu o zodie de foc. Berbec, leu, săgetător. Ce o să te mire aici? O femeie care primește aplauze, este o femeie suspusă, este o femeie care e respectată, e admirată. Poate cineva care, poate o rivală în unele cazuri. Ei, avem o veste rea și o bucurie mică. Da? Ce o să te mire? E o veste mai puțin plăcută pe care o primești de la femeia aceasta și văd aici și o bucurie mai mică. Ce o să te mire? Avem copilul sau o persoană care e mai copilăroasă din fire și omul legii. Deci poate o persoană care are probleme cu legea sau o persoană care se comportă ca un copil, văd aici. Și avem victorie și un personaj mai matur, da? Cineva care a finalizat o etapă în viața lui sau în viața ei. Da? Deci o victorie. Avem inamicul și plăcere, divertisment. Poate cineva aici, uite, care te invită la o petrecere, care te invită la o întâlnire. Ia să vedem ce o să te mire. Lacrimi, persoană vicleană și bucurie de departe. Ei, aici ce o să te mire pe tine? E o persoană înlăcrimată, doar că e o persoană vicleană, e o persoană foarte rea, da? E o persoană șireată din fire, care, uite, îți poate face o bucurie sau îți poate da o veste mare de la drum. Și mai avem așa, noroc, boală și scrisoare. Ei, aici e un noroc, simt eu, îmbrăcat într-un fel de ghinion și poate să fie pentru unii și o veste legată de o problemă de sănătate a cuiva. Hai să vedem ce spune acest tarot, ce o să te mire. Avem pierderea, drumul, da, și norocul. Deci, nu știu, cineva care, așa cum am zis, renunță la un drum sau cineva care face un drum, fuge de ceva anume, dar e o situație cu noroc pentru tine. Da? Și uite, avem o vizită cu dragoste. Și avem casa și gânditorul. Deci cineva care e cu gândul la casa ta. Da? Cineva care e cu gândul la inima ta. Și uite, avem o bucurie neașteptată care ține și de bani. Hai să vedem, uite, un mesaj din acest oracol. Wow, libertate. Deci, dragilor, surpriza are legătură, uite, cu libertate. A fi singur, a te bucura de viață, a te elibera. Apoi avem familie, suflet, grupuri de oameni și muncă, profesie. Da? Deci poate e ceva legat și de ideea de familie și de ideea de profesie. Da? Deci e ceva combinat aici, să văd eu. Pot fi vești la dublu care apar. Uite, avem niște mesaje, niște apeluri telefonice.
Și uite, ce văd aici este un obstacol, un blocaj. Da? Și e ceva ce s-a mai întâmplat sau e ceva ce e karmic aici. Și apoi avem mesaje, apeluri telefonice. Și avem așa o femeie brunetă cu părul închis la culoare, un bărbat cu părul deschis la culoare, un bărbat sincer. Și avem suflete gemene. Da? Deci două persoane care gândesc la fel. Și uite, totuși e cineva aici care e cu ochii pe casa ta. Dar tot mi apare bărbatul ăsta brunet. Aici ce o să te mire pe tine? Mesaje, apeluri telefonice, partea de internet, da? Și avem întâlnire. Da? Ce o să te mire? Nu știu, cineva îți propune o întâlnire. E o realizare pentru tine, o opțiune pe care o poți avea chiar din punct de vedere personal. Doar că, uite, parcă e ceva legat de o distanță sau e cineva pe care nu l-ai mai văzut de mult timp, posibil și asta. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.